trăiți sănătos! Aici în casa asta n-am fost. Cum n-ai fost, bă, în casa asta? În camera asta. În cameră, nu în casă. Păi Ghiță e vinovat, că nu m-a băgat. Bă, Ghiță, de ce nu l-ai băgat pe tot? Bă, uite, vezi că... Tu ai fost în Zamă. Cu Nelu Burza ai fost, sau cu cine ai fost? Cu Aron, cu Aron. Cu Aron, exact. Cu Aron și cu Nelu Burza și cu Moț. Păi fotograful s-a pierdut. Da, ca cealmale mai făceai? Sau ghițele făceau cu cealmale? Auzi? Și pentru asta au primit și 2000 oameni la toți problemele aia de la... Când vă lua poliția, aș fă... Stai să iau ăsta, să nu... Bă, ce fotograf era. Ce fotografă, ce străbă? Bă, eu filmat. Mare străbă mai împreună, n-am eu să vreau. Aici ai jucat tu un poker. Dar tu nu Stați așa, stați. Vă mă scăseze, se șeze să dea. Stau, Da, cine comanda? Băi, să cânte... Ghiță, el comandă. Dățuica. Stai să beau și un bani. Nu e puteți în colindator, ce? Că așa nu știe, puteți să scurtați. Hai să mă auzi. Mene, lasă! Care-i problema? Așa. Corect, ia-o tare. Să vezi cum tace. N-a să ziceți, mă, și...
M-am pișat pe mine. Da, bă, bă, da, chiar pe mijloc. Păi da, normal. Asta e. M-am pișat pe mine. Da, da, o ai direcționată bine. Cornelia, unde e mă Cornelia? Băi, cheamă pe Cornelia. Ăștia nu discută decât cu Cornelia, cu Ghiță, nu. Zi, Petre, cu tine n-am ce discuta. Asta e, Doi la capătărie, Domnul să ne dea meciare. Domnului, Doamne, vreo doi sole, trei meciare, după meșter și dovește. Domnului, Doamne, după meșter și dovește. Domnului, Doamne, meșter margiușa dușare, biserica le-o croiare. Domnului, Doamne, biserica le-o croiare, din altar nu s-ajungeare. Domnului, Doamne, cingută-i cearum tăiare, biserica le-o înceiare. Domnului, Doamne, biserica le-o înceiare, și-ți Domnul să veseleare. Domnului, Doamne, și-ți Domnul să veseleare, și cu dragă Domnului. Domnului, Doamne, Doamne, nu te supăra, te rog din sus. Ce mă ies afară, lasă-mă pe Nu, da. Nu m-am pișat pe mie. Păi, Doamne, iartă-mă, dar cine o zis, bă? Te rog. Nu vreau să ies afară. Nu, ai altceva. Ca să nu te enervezi, nu. Ai altceva. Am greșit, toată lumea greșește. Din greșeală cu intenție. N-aude Cornelia.